am ajuns în seara aceasta la această durere și ca să putem începe un serviciu în numele Domnului, ne ridicăm în picioare și Domnul să binecuvânteze o frate Nicolae de la Belic, să ceară ajutorul Dumnezeu peste cuvântul care va fi citit seara aceasta. Amin. Venim să-ți aducem o sanare, stăpânul meu, că Tu meriți toată slava, cinstea și onoarea, Doamne. Te rugăm, Tată Ceresc, să binecuvânți, Tată Ceresc, în seara aceasta adunarea noastră, Doamne. Spre slava Ta, Doamne, ne-am adunat aici, Doamne, să-ți binecuvântăm numele Tău cel Sfânt. Te rog, Doamne, să binecuvânți întreaga asistență, Doamne. Să binecuvânți frații care vor vorbi din cuvânt. Tot ce se face, Doamne, să fie spre slava Ta, Doamne. Să binecuvânți, Doamne, pe toți care ascultă cuvântul, Doamne, să-L treci pe tăblița inimii lor, Doamne, să nu uite, Doamne, că Tu ești Domn și Tu ești Mântuitorul nostru, Stăpânul nostru. Te rog să ai milă și îndurare de noi toți, Stăpânul meu. Te rog să ne ajuți, Stăpânul meu, să propovăduim cuvântul și să nu lăsăm, Doamne, ceva rău să intre între noi, Doamne. Te rog să ai milă și îndurare de toți. Te rog să ai milă și de cei care, Doamne, să îndoliați, Stăpânul meu. Te rog să îi pui Tu, Doamne, acolo unde, Doamne, Tu ai, Tată Ceresc, slăvit să fie numele Tău, numele Tău cel Sfânt, de acum și până la venirea Ta. Amin. Deschidem Sfânta Evanghelie la Cartea lui Iov, capitolul 14, de la versetul 1 la 6 pagina, în Biblie 531 pentru cei ce vrea să urmărească. Cartea lui Iov, capitolul 14, de la versetul 1. Omul născut din femeie are viață scurtă, dar plină de necazuri. Se naște și este tăiat ca o floare, fuge și pere ca o umbră. Și asupra lui ai Tu ochiul deschis și pe mine mă tragi la judecată cu Tine? Cum ar putea să iasă dintr-o ființă necurată un om curat? Nu poate să iasă niciunul. Dacă zilele lui sunt hotărâte, dacă i-ai numărat lunile, dacă i-ai însemnat totalul pe care nu-l va putea trece. Întoarceți măcar privirile de la el și dă-i răgaz. Amin. Multe gânduri frumoase a avut fratele nostru Marius cu privire la fericirea copiilor lui și la viața aceasta, dar ele s-au risipit ca frunzele unui pom frumos când suflă vântul într-un anotimp tomnatic. În anotimpul acesta de toamnă, vântul morse a suflat peste fratele nostru Marius și din pomul vechi lui a zburat ultima frunză, lăsând în urmă lacrimi, durere și dor. În aderea vântului de toamnă ne-am adunat în locul acesta potrivit cuvintelor Mântuitorului nostru Iisus Hristos, pe care le spune în Evanghelie: bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei ce plâng. Ne-am adunat să aducem un ultim omagiu și să plângem împreună cu soție, cu copii, cu părinți, cu rudeni și consăteni, durerea morții și a suferințelor prin care a trecut. O inimă de tată, aici a încetat, durerea ne cuprinde și lacrimi am vărsat. Te plânge izvorul din vale și ramura de tei înverzit, a ta inimă ruvate, în ziua acestei toamne ai murit. Te plânge părinții, soția, copiii, rudenile în suspine, în inimă le-ai lăsat un dor. Eu știu că în ziua acestei toamne a murit fiul, soțul, tatăl și ruderea lor. S-a stins ca o lumină plecând de pe acest pământ. Eu știu că a lor iubire acum doarme în mormânt. Mormânt ce vei primi un fiu, un tată, aici va dormi mereu, până în ziua veșniciei, când trâmbița lui Dumnezeu va suna cu glas de arhanghel, se vor scula toți muritorii, atunci când răsări va zorii, și cei ce viață n-au slujit,
cei ce au adormit de veacuri aici în recele mormânt. Inspirat, suntem trecători în clipele acestea de durere, ne îndreptăm spre Biblie, spre Cuvântul lui Dumnezeu. În Cartea Psalmilor, în Psalmul 90 scrie: suntem trecători, vedeți cum ni se duc anii. Un glas îmi zice, strigă, și eu am zis, ce să strig? Orice făptură este ca iarba și toată strălucirea ei, ca floarea ierbii. Iarba se uscă și floarea cade jos când suflă vântul Domnului peste ea. Într-adevăr, omul, poporul este ca iarba. Inspirat din aceste cuvinte ale Sfintelor Scripturi, poetul nostru creștin scrie: totul este trecător. Totul este trecător în lume ca o floare, n-ai putea să știi precis și omul când el moare. Vă amintiți de trandafir ce frumusețe are și înflorind el răspândește parfumuri mirositoare. Și trandafirii se opilesc și floarea se apleacă când vremea a sosit frumusețea lor să treacă. Trecând pe lângă trandafiri și flori mirositoare, îți amintești de viața ta că este trecătoare, căci totul este trecător în lume și sub soare, și florile ce-au înflorit pe plaiuri, pe ogoare. Așa ne oferim și noi, vremea care trece, îmbătrânim, ne apropiem de groapa cea rece. Frate Marius, o floare, un trandafir ai fost și tu sedit aici în grădina vieții, dar Domnul te-a chemat să pleci în anii tinereții. Te-a smuls și te-a sădit în lumea de tăceri, acolo nu mai sunt suspinuri, nici lacrimi, nici dureri. Vor trece multe primăveri și multe toamne reci cu adieri de vânt, ne spune cum ne-au spus și ieri că tu ești în mormânt. Iar sufletul, el la Dumnezeu de Domnul a fost dus să locuiască în strălucire pe veci de veci cu Iisus. Dumnezeu e grădinarul, smulge flori atunci când vrea, le plantează cu a sa mână în împărăția sa. Fratele Marius Smuls a fost de Dumnezeu și plantat în raiul său. Fratele Marius s-a dus, ne-a părăsit, chemat, a fost de Domnul pe țărmul cel dorit. Un barcagiu de seamă, acesta e Hristos, îl duce cu luntra minunată în raiul cel frumos. Aici el cântă, să simte fericit că lupta vieții acum a sfârșit. Cântă frumoase melodii, el s-a dus, dar ne așteaptă pe toți în veșnicii. Când din cer lucește luna peste ramul înverzit, cei iubiți privesc la poartă să mă întorc, dar am murit. Dar în undele de ape se aude al meu pas, cei iubiți cu amintirea și durerea au rămas, nu mă mai întorc acasă. Câte frunze în toamna asta de vânt ele au zburat, toate ne vorbesc într-una, zilele ți s-au gătat. Câte frunze gălbenite stau acum pe poteci, toate ne vorbesc, tu ne părăsești și pleci. Pleci pe drumul veșnicie, îți lași părinți, copii, îți lași soție, căminul tău cel drag din comuna răcăjie. În anii tinereții, moartea a sosit în prag, rămân lacrimile amintirii peste al anilor și leag. Nu mă uitați și nu uitați cântările ce s-au cântat ca în cor și predica ce o va rosti la mormântarea mea fratele păstor. Nu mă uitați, amin. Domnul să te binecuvânteze. Aduc la cruce viața mea, ca să o primești mai
mai bine. Și dacă o mai pot salva, te rog s-o faci, stăpâne. Tu mă cunoști ce-am făcut cu sufletul din mine. În fața ta stă un necăzut, ce faci cu el, stăpâne? Am depărtat de-al crucii drum, umblând pe căia mare. Nu știu nici când, nu știu nici cum, am lunecat pe cale. Sunt păcătos, vin la calvar, cu o viață de rușine. Îngenunchez în întâlnare, ce faci, Doamne, cu mine?